Să-l facă grătar. Băi, insensibil, n-am văzut așa ceva. Săptămâna XXL revine la Lidl. Haide să faci cumpărături în stil mare. La Lidl ai Telemean Saramură Milbona 1,25 kg la 39,99 lei, hârtie igienică Floralis 3 straturi 16 role la 19,99 lei și filet de ton în ulei de floarea soarelui Nixe 750 de grame la 32,99 lei. Răsfoiește catalogul online și află ofertele săptămânale în aplicația Lidl Plus. Lidl. Știi că merită! Vacanța all inclusiv pe coasta de Azorel. La vie belle. Oamenii nici măcar nu reacționează. Viața căpușelor se termină cu Antipu MD. Antipu MD de la Vaneli. Se de la purici și căpușe. Vaneli, standardul românesc în antiparazitare. Aviz de publicitate numărul 4480 din aprilie 2026. Infecții urinare, Uractiv Forte funcționează. Combinația optimă contribuie la reducerea inflamației și favorizează eliminarea bacteriilor. Acesta este un supliment alimentar. Citiți cu atenție prospectul. La 25 de ani de Carrefour îți dublăm motivele de bucurie. Îți citesc gândurile. Ce să gătești? Ce să mai iei? Baba Biboi! Vino la noi și ai sute de produse la ofertă. Până pe 19 mai ai 1 plus 1 gratis. La Ariel 3,87 litri, la 139,80 lei, la hârtie igienică Pufina 16 role la 44,99 lei și la monorolă El Capitan la 9,90 lei. Carrefour. În loc să vizezi, eu mi-aș face bagajele. Unde plecăm? România, Bulgaria, Turcia, Grecia, Egipt sau Spania. Intrăm pe directbooking.ro, găsim cea mai bună ofertă, rezervăm și plecăm. Directbooking.ro. Destinația ta de vacanță La un clic distanță. Vacanță și soare în mașină la plimbare, până când apare răul de mișcare. Prevomit Kids sau Prevomit Junior. La rău de mișcare ne sunt de ajutor. Tare de greață sau disconfort la drum, Prevomit e aici pentru copii acum. Prevomit Kids sau Prevomit Junior. La rău de mișcare ne sunt de ajutor. Acadele bune pentru cei mici, toată lumea e bine, părinți, copii, bunici. Prevomit. Călătorește fără griji. Acesta este un supliment alimentar. Citiți cu atenție informațiile de pe ambalaj. Știi gustul laptelui adevărat? Cel care nu curge pentru că smântâna se ridică deasupra. Așa e laptele Artesana. Neomogenizat, minim procesat, pasteurizat blând. Îl facem așa cum îl dăm copiilor noștri, păstrând tot ce e mai bun în el. Nu-l reinventăm, doar îl respectăm. Artesana, așa e laptele. În mijlocul verii există o insulă care nu apare pe nicio hartă. O insulă care prinde viață doar când mii de oameni îi sincronizează energia. Acolo, nopțile sunt mai lungi, iar timpul se oprește. Young Island, cel mai mare festival din zona Moldovei, revine între 30 iulie și 2 august. 4 zile în care trăiești doar prezentul, pe insula de agrement din Bacău. Biletele sunt pe youngisland.ro. Dacă ești în căutarea unei locații cool și informale pentru evenimentul companiei tale, te așteptăm în locațiile Trickshot din Promenada, AFI Cotroceni, Mega Mall și AFI Brașov să-l organizăm împreună. Vei avea events manager dedicat, pachete personalizate de mâncare și băuturi, plus zone de entertainment generoase, unde putem găzdui competiții sportive la bowling și biliard în 3 dintre locațiile noastre. Scrie-ne pe evenimentearondtrickshot.ro și hai să ridicăm vibe-ul echipei tale la maximum. Trickshot. It's all about fun dining. Connector te invită la ziua lui. Pe 9 iunie la Sala Palatului sărbătorim împreună ziua lui Ștefan. Pentru prima dată show-ul va fi urban lăutăresc, fuziunea perfectă dintre muzica urbană și cea lăutărească. Un show plin de energie, emoție și vibe autentic, alături de invitați surpriză care vor întregi atmosfera unui eveniment unic în România. Pregătește-te pentru o experiență live memorabilă. Un eveniment marca Hood Famous. Bilete pe yabilet.ro. Zoo. Ne întoarcem la hituri.